Salut, sunt Cipriu de la Playbike și astăzi vreau să vă vorbesc despre Nova2Ride. Nova2Ride, care este o companie franceză, o companie relativ nouă pe piața bicicletelor. Este o companie franceză specializată în producția de componente de înaltă performanță pentru biciclete, în special patine și role din ceramică pentru schimbătoarele, pentru derailerele spate. Se concentrează foarte mult pe îmbunătățirea transmisiei și piesele lor sunt concepute pentru a optimiza performanța, reducând frecarea și sporind eficiența. Nova2Ride utilizează fibră de carbon de înaltă calitate pentru a construi patinele, oferind o combinație optimă de greutate redusă și durabilitate. Designul supradimensionat al scripeților, de obicei 16 dinți sau 17 dinți pentru scripetele superior și 18 sau 19 dinți pentru cel inferior, ajută mult la reducerea frecării lanțului. Forma dinților este optimizată pentru a asigura o angrenare lină a lanțului și o schimbare precisă a vitezelor. Rulmenții sunt rulmenți ceramici, sunt și ei de înaltă precizie, oferind o frecare minimă și o durată foarte lungă de viață. Rulmenții contribuie la o pedalare mai eficientă, permițând ciclistului să economisească mult mai multă energie. Aveam cu un prieten că are nevoie de acei 5W în minus pentru a se da pe DN1. Râdem, glumim, despre asta e vorba și asta e asta e marele adevăr în toată discuția cu Nova2Ride. Nova2Ride are patine compatibile pe o gamă foarte largă de transmisii, Shimano, SRAM și inclusiv Campagnol. Este foarte important când vă cumpărați un produs Nova2Ride să verificați compatibilitatea și modelul specific al schimbătorului pe care îl aveți. În general 11 sau 12 viteze sau 13 viteze în cazul la E-Car sau mai sunt cazuri particulare în ultimele sisteme SRAM sau Campagnolo. Din cumulul de biciclete care ne trec prin mâini anual, câteva zeci ajung să fie niște proiecte duse la mare artă, ca să zic așa. Și Nova2Ride se adresează oamenilor care vor să ducă la maxim în partea tehnică produsul finit și pentru că știm, pentru că ne dăm pe bicicletă, contează foarte mult și partea mentală. Când știi că bicicleta ta, tehnic vorbind, este perfectă, atunci și mintea ta încearcă să fie măcar echivalentul tehnic al bicicletei și fizicul tău reacționează știm foarte bine, la mental și când ai autosugestia asta în care știi că ai plecat într-o zi perfectă, cu o bicicletă perfectă, pe o vreme perfectă, poate și tu ești varianta ta perfectă și Nova2Ride se referă la scade câțiva vați din frecare, din automat dându-ți o performanță, pentru că toată transmisia este mai silențioasă, uzura e foarte mică. Vedem cum se învârte o rolă din asta care probabil nu avem noi baterie la aparatul video cu care filmăm acum cât se poate învârti ea. E minunat că am ajuns după atâția zeci de ani în care suntem implicați zi de zi în industria de biciclete să vedem că există și piese din astea care sunt cu adevărat perfecte și care în continuu spunem că e greu să găsești ceva cu care să uimești, cu care să îmbunătățești, dar Nova2Ride ne arată că se poate îmbunătăți, da, fiecare aspect, fiecare componentă a bicicletei. Deci aici pare un produs simplu, dar e foarte multă știință și ne încântă foarte mult că avem și noi pe mâinile noastre, mai ales că sunt și pe partea vizuală, avem și culori, avem și partea asta de, nu știu, acum a venit și patina foarte aerodinamică, abia așteptăm să montăm pe o cursieră de nivelul acesta, să vedem cum arată. Pentru că asta e cireașa de pe tort. E ca și cum, nu știu, pictorul trage în cărbune ultima linie și se odihnește și admiră lucrarea. Deci asta înseamnă Nova2Ride. Sunt puțini oameni care pot înțelege, pentru că sunt puțini care duc în extrem și e un produs al fanaticilor, să numesc așa, dar e fain că, uite, noi filmăm acum și
Ne-am uitat accidental peste comenzile de pe site și există cineva care a comandat în timp real un produs de genul acesta. Asta înseamnă că odată ce se comandă e și la căutare. Filmăm joi, 6 martie, ora 19 și 23 de minute. Și stăteam ca să ne facem ziua de mâine, să vedem un pic care va fi dinamica ei și mă uit aici, o comandă undeva la ora, deci acum o oră jumătate, 17 și 5-6 de minute. Și ce să fie oare, ce să este oare, este o patină Nova Ride. No, așa, da, mulțumim foarte mult pentru că ne urmăriți și pentru că apreciați din bazinul ăsta de piese și accesorii și tot ce se produce pe lumea asta, că filtrăm și aducem pentru voi niște lucruri și primim asta e aprecierea cea mai bună pe care o putem primi la sfârșitul zilei. Mulțumim mult de tot! Cum că țin patina Nova Ride în mână, mă gândesc câteodată, pentru că fac și ture de 100, 200, chiar și 300 de km pe zi, mă întreabă cunoscuții, măi, tu cum poți să te dai atât pe bicicletă și la ce Dumnezeu te gândești câteodată când faci kilometrii ăștia într-o zi? Și da, câteodată chiar mă gândesc la cât de perfect e ansamblul pe care rulez și pe mine, cel puțin, sună nebunește, dar mă ajută mental când știu că am o frecare foarte mică pe transmisie și tot ansamblul este perfect. Și da, ăștia sunt oamenii care apreciază un produs de genul ăsta. Ceilalți care nici nu se uit la așa ceva se auto-exclud și probabil de aceea fac 20-30 de km într-o zi, ceea ce e foarte bine să facem. Ce mai este foarte fain la Nova Ride este faptul că Nova Ride este, pentru că trebuie să spunem și partea comercială a lucrurilor, Nova Ride este față de competitorul direct, pe care nu-l vom numi acum de pe piață, în loc de 2 ani garanție are 4 ani garanție la produs și de obicei un produs similar costă jumătate sau relativ jumătate din prețul competitorului, ceea ce cred eu că, cu toate că nu e tocmai ieftin, este la jumătate de preț. Produsele Nova Ride sunt prezente în magazinul nostru atât fizic cât și cel online. Desigur, sunt combinații de culori sau sunt modele pentru deraiare mai puțin cunoscute pe care le aducem foarte, foarte ușor pe comandă. Vă așteptăm în magazin să le vedeți și să le atingeți pentru că sunt impresionante. Nova Ride îmbunătățește foarte mult precizia schimbării vitezelor. Nova Ride reduce foarte mult frecarea lanțului, ceea ce duce la o pedalare mult mai eficientă. Iar durata de viață a materialelor este foarte, foarte mare pentru că vorbim despre materiale premium, carbon premium și rulmenți ceramici de înaltă calitate. Ce ne mai place foarte mult la transmisia ce folosește componente Nova Ride este că odată ce am testat-o și am avut timp iarna asta, dacă ne-ați urmărit în filmulețul de la greci sau în Grecia, avem niște sute de kilometri parcurși deja, știm decibelii, știm zgomotul produs de transmisie cu sau fără și putem spune că este nu silențioasă, ci foarte, foarte silențioasă transmisia unde e folosită patina Nova Ride.